Salutare tuturor și bine vă găsiți la un nou videoclip. De data aceasta facem o prezentare de pe Facebook. Hai să începem. Pro Minecraft. Da, o pagină. Pro Minecraft. Hai! Leo! N-ați văzut nimic acolo. Ba, Bașul vieții. Da. Deja scrie acolo. Really confirmed? Așa, și-am intrat. Aici este poză. Bă, Scrie nici acolo. aici să nu mai poți nica. Scrie cine-i creatorul. Roșu o să poți... Creatorul. Nu, bă, nu așa. Nu schimb poza. Nu salvează poza. Bă, cum o schimb? Vreau să schimb. Lasă așa Adaugă-mă. cu o schimb. Da, și dacă doriți puteți să intrați pe această parte. Bă, pe cine mi-ai băgat de zi și bine? Pe cine mi-ai băgat? Bine. A, s-a intrat cineva, nu? Bun, dacă doriți puteți intra și voi. Creator. Sebi. Admin eu. BMW 325. Uitați, pe aici postări. Ăsta e contul meu. Postări. Bă, și postări. Ăsta e cont. Uite, aceasta este o hartă de mea veche pe care am știut-o. Asta este tot o hartă de mea veche pentru care avea glitch-uri și am știut-o. Aceasta sunt postări din 0.13. Uitați, build 1. 0.14. Da. Bă, tot așa, din 0.14.0, tot build 1. Au fost evenimente. Deși nu mai postez nimic. Puteți posta voi. Așa. Intrați pe Facebook, scrieți Pro Minecraft, găsiți acolo, gata. Da, și cam atâta. Să-i mai arăt o dată, ca să știi. Da, uitați, stați. Nu. Acestea sunt postările și Pro Minecraft. Pro Minecraft, grup public, 10 membri. Deci, Da. va accepta el cererile de intrare, te înscrii. Deci da. Bye. Alessandro Barca. Așa. Dar pe cine mai bagi? Da. Pe bune? Da, băgă. Da, și aici am băgat pe cineva. Am luat diamantele. Acest prieten meu care și el are canal de YouTube și cam atât pentru episodul de și cam atât pentru episodul de azi cu această prezentare păginii. Dacă doriți, intrați. Pa, pa. Și nu uitați să dați like. Dați-i destul de ca să nu mai dați.